Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor la o nouă lectură generală pentru perioada cuprinsă între 11 până pe 17 august, așa că toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Capricornului, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, voi, prin deciziile și alegerile făcute, vă construiți propriul viitor. Vă rog, din suflet, dacă să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, fiind o lectură generală, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricornului. Și haideți să vedem cu ce energie începeți, dragilor din Capricorn, această săptămână de august cuprinsă între 11 și 17 august. Și avem comunicări, vai ce agitați. Dragilor, grandoare. Grandoare, ce pot să vă spun că avem numărul 49, numărul 13 și numărul 4. O stabilitate și în același timp comunicare. Aveți drum liber, dragilor, aveți foarte multă energie, sunteți foarte hotărâți, o comunicare foarte rapidă, la distanță, poate sunteți croiți să faceți o călătorie de vacanță sau nu, poate chiar cu avionul, sau pur și simplu vor veni răspunsuri foarte rapide vis-a-vis de anumite negocieri, vis-a-vis de anumite mutări. Cumva vi se indică că drumul este liber, direcția este bună, așa că nu e rău deloc. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 11-17 august pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ia să vedem. Zodii de foc, dragilor, Berbec, Leu, Săgetător. Deci, există într-adevăr posibilitatea de a avea o anumită reușită în echipă, mare atenție, pentru cei care lucrează și cu alte persoane. Acest 3 de monede îmi vorbește de valoarea muncii tale. Valoarea muncii voastre într-o muncă de echipă unde, foarte interesant aici, cineva aici totuși te mușcă de undeva. Pentru că către sfârșitul săptămânii e posibil să observi că scade un pic încrederea în voi. Vis-a-vis de șefi, vis-a-vis de, în general, de persoane suspuse cu acești 7 de spade. De ce? Pentru că ia asta să vedem dacă e așa sau nu. Da, din păcate este cineva posibil într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, care tot mănâncă ce nu trebuie vis-a-vis de voi. Ori că vă trădează pe la spate, pe acolo lucrează în tăcere, ori că ceva aici nu e în regulă la locul de muncă, o înșelăciune, niște minciuni. Pentru un timp ar trebui să fiți foarte atenți la persoane care nu prezintă încredere. Dar este cineva din cercul ăsta în care voi lucrați în comun. Este cineva cu care voi lucrați în comun. Și ce aș putea să zic, într-adevăr, am aici zodii
de foc, berbec, leu, săgetător, care se pare că a avut o contribuție destul de... Poate să fie șeful vostru, un colaborator, un asociat, cineva poate mai în vârstă decât voi, cineva foarte energic, foarte dominant, dar care, eu zic că își va aduce aportul pozitiv pentru voi. Dar există aici totuși cineva care umblă cu fofârlica și care ori bârfește, ori are prejudecăți și pe care le spune la toată lumea. Cert este că nu e în regulă ce se întâmplă aici. Și într-un fel sau altul trebuie să vă spun că șeful va fi unul dur și inflexibil pentru unii dintre voi. Iar cine vă face vouă zile fripte nu e un rival pe care să-l neglijați. Este un rival destul de puternic, așa că nu reacționați exagerat, cel puțin în săptămâna aceasta. Încercați să fiți cât mai raționali, cât mai logici în tot ceea ce faceți și nu vă lăsați angrenați în această fraudă, în această mărșevie, în această minciună. Sau în această hoție, de ce nu? Hai să vedem cu banii, cum stați, dragii mei, din Capricorn. Cu banii, călătorii poate prin străinătate sau pur și simplu se încheie o situație financiară care v-a apăsat sau o situație financiară care, din câte văd eu aici, pe voi va posibil să vă fi beneficiat. De ce? Pentru că perioada imediat următoare, de asemenea, îmi vine cu apariția zodiilor de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, ca și în această situație cu munca. Avem de asemenea și zodia Pești. Următoarea perioadă pentru voi pe plan financiar, mare atenție. De ce? Pentru că ar trebui totuși să vă limitați cheltuielile. De ce? Pentru că pot apărea anumite probleme materiale. Probleme materiale care să aibă legătură poate cu copiii voștri, cu un adolescent care să aibă sau nu legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, sau să aibă legătură cu o energie care de obicei are un comportament ușor imatur din punctul ăsta de vedere al banilor. Orică nu știe cum să-i drămuiască, orică îi cheltuie aiurea, orică are acest comportament destul de infantil în ceea ce privește banii. Iar asta pe voi vă va aduce un pic în ceas așa până către sfârșitul săptămânii. De ce? Pentru că practic nici nu știți la ce să vă așteptați și atunci când voi nu știți la ce să vă așteptați, treceți pe economie și nu se mai cheltuie și nu se mai aruncă banii pe nimic. E ceva, ori o călătorie în străinătate care v-a cam dat planurile peste cap, ori o situație care cumva are de văzut cu banii, dar care s-a cam încheiat. Ce scuze, ori că vă veneau bani din străinătate și s-au cam dus. Haideți să vedem. Dar voi când vedeți că lucrurile sunt nu prea se văd clar, trecem pe zgârcenie, trecem pe economie la sânge. Am glumit, vă dați seama, nu înseamnă că vă fac zgârciți, dar așa, într-o manieră un pic mai hazlie, să zic așa. Voi când vedeți că lucrurile se îngroașă, atunci într-adevăr faceți economii, mai ales când e vorba de bani. Fără să stați pe gânduri, nu sunteți cei care aruncă în stânga și în dreapta iurea așa cu banii. Pe partea sentimentală, cei care sunteți într-o pereche, avem zodia Săgetător. Ei, dragilor, voi lucrurile se pare că nu sunt chiar atât de rele pe cât par, pentru că reușiți cumva, vă dați seama că voi ați avut ceva probleme, dar cumva ați știut cum să le manevrați în așa fel încât, pentru că v-ați dat seama că ține foarte mult de voi ca acele probleme să se rezolve, așa că dacă ați avut ceva, știut ce să faceți, iar acum, chiar dacă vă chinuiți voi un pic așa la începutul săptămânii, relația să o țineți așa
în echilibru. Aici stai că, uite, mă ocup și de casă, aici mă ocup și de bani, aici mă ocup și de muncă, da? Faceți voi malabares, cum spun spaniolii, da? Jonglerii, ca să țineți lucrurile cât mai echilibrate posibil. Dar către sfârșitul perioadei se pare că lucrurile sunt destul de armonioase, nu e ceva din altă lume și eu aș spune că unii dintre voi chiar poate sunteți un pic restrânși așa la timp. De ce? Pentru că veți petrece poate prea puțin timp cu perechea voastră, dar asta nu înseamnă că finalul de săptămână nu veți fi împreună și lucrurile nu se... Adică se va vedea acest lucru, că există acea necesitate de a sta cu perechea voastră, doar că munca, banii cumva vă rețin, dar sfârșitul de săptămână îl veți petrece împreună și lucrurile sunt armonioase, există sprijin atât din partea voastră cât și din partea persoanei dragi vouă, așa că lucrurile cumva sunt aplanate, sunt echilibrate. Știți cumva ca să împăcați și utilul cu plăcutul, ca să zic așa, în relația voastră. Cei care sunteți singurei, hei, dragilor, foarte multe zodii de aer, să știți, Gemeni, Balanță, Vărsător, apare și la cei care sunt singuri. Pentru voi viața sentimentală se pare că este destul de interesantă, pentru că voi ați pus ochii pe cineva. Numai că e foarte greu de ajuns la această persoană, adică e nevoie de un pic de efort mai mult, aș zice. Nu e foarte ușor de ajuns la această persoană care pe voi vă interesează. De ce? E posibil să se tragă dintr-o familie destul de mare, în primul rând, o familie posibil renumită, o familie cu putere financiară destul de bună sau cu o stabilitate financiară destul de bună. Acum, către sfârșitul săptămânii cu acest cavaler de spade, ce pot eu să vă spun? Că vreți să treceți la acțiune și o veți face. Vreți să treceți la acțiune, nu mai aveți răbdare și vă faceți, dacă aveți un plan care să fie bine gândit, atunci puteți să-i dați drumul, să treceți la acțiune. Dar dacă vă duceți haotic așa, preferabil ar fi să puneți un pic de frână, să nu vă grăbiți. Mai ales cei care aveți ascendentul într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Gândiți-le bine, nu acționați pripit, pentru că nu știu câte șanse să nu fiți percepuți greșit. Hai să vedem și un mesaj pentru voi, dragilor din Capricorn, în următoarea perioadă, 11-17 august. Și avem numărul 13 sau numărul 4, setea după stabilitate. Arată toate cicatricile. Fix așa spune acest mesaj. Care este de fapt ideea? Ideea este să nu vă fie rușine de voi. Să vă iubiți fiecare cicatrice, fiecare semn și în special doamnele mai ales, care de-a lungul timpului au făcut acele vergeturi în urma nașterilor și nu numai, în urma muncii, voi fiind recunoscuți ca o zodie nu că muncitoare, foarte muncitoare. Nu trebuie să vă fie rușine, în primul rând, de propriul vostru corp. Asta nu înseamnă că trebuie să-l neglijați, mare atenție. Dar să nu vă fie rușine să vă arătați lumii așa cum sunteți voi, cu toate aceste cicatrici, atât fie ele fizice cât și sufletești. Pentru că asta de fapt v-a construit vouă caracterul și felul vostru de a gândi și felul vostru de a vă comporta în societate. Asta vă definește pe voi. Pe vremuri, și fac o mică paranteză, chiar dacă știu că mă lungesc un pic, pe vremuri cavalerii, da, erau foarte bine văzuți, nu neapărat pentru că, cum să spun eu,
că aveau o platoșă strălucitoare. Erau foarte bine văzuți pentru simplu fapt că aveau cicatricile luptelor prin care au trecut și din care au ieșit cu viața. Da? Asta spunea foarte mult despre ei și erau la loc de cinste. Că venea restul, strălucirea peste, aia e altă mâncare de pește. Dar ei, ca să ajungă să poarte acele platoșe strălucitoare, în primul și în primul rând trebuia să-și arate viteșia, care la rândul ei venea și cu aceste cicatrici. Asta demonstra faptul că au trecut în perioade grele, în perioade complicate, la fel ca și noi. Nu mai luptăm, e adevărat, nici cu sabia, nici cu buzduganul, dar ne luptăm cu viața. Ne luptăm cu viața care ne lasă cicatrici, atât în suflete, cum am mai spus, cât și pe propriul corp. Așa că, dragilor, nu vă fie teamă să vă arătați aceste cicatrici, pentru că ele, în primul rând, sufletește vorbind, se vor vindeca mult mai bine și așa vă pot ajuta să mergeți înainte. Bun, dragii mei, cam atât pentru voi astăzi. Mulțumesc de atenție, mulțumesc de sigur pentru tot sprijinul vostru prin intermediul like-urilor, comentariilor și distribuirilor voastre. Desigur, invit pe toți ceilalți care încă nu s-au abonat să o facă dacă ați rezonat, dacă vă plac acest gen de lecturi și modul în care eu le expun aici. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, numai bine, să aveți multă energie pozitivă, multe gânduri bune și multă liniște sufletească. Așa că până data viitoare, dragilor, să auzim de bine și să fiți iubiți.